Vă voi vorbi despre rolul pe care hormonii îl joacă în travaliu. Hormonii sunt mesagerii chimici ai corpului nostru și își au originea în cea mai veche parte a creierului. Există mulți hormoni asociați cu travaliul, dar cei pe care îi cunoaștem cel mai bine sunt oxitocina sau hormonul iubirii, prolactina sau hormonul maternității, beta-endorfinele sau analgezicele naturale ale corpului nostru, adrenalina și noradrenalina sau hormonii de luptă sau de fugă. Pe măsură ce intrăm în travaliul timpuriu, se eliberează prolactina, care provoacă dorința de a crea un loc sigur pentru a naște. Al doilea hormon este oxitocina, cea care determină uterul să se contracte. Haideți să vorbim despre oxitocina din timpul sarcinii. Oxitocina ajută la crearea legăturii dintre copil și dumneavoastră. De la aproximativ 20 de săptămâni, copilul va putea să vă audă vocea și ce se întâmplă în jurul său. Ori de câte ori simțiți că bebelușul mișcă, mângâiați și vorbiți cu burtica, pentru că acest lucru eliberează oxitocină și ajută la dezvoltarea creierului copilului. Oxitocina este importantă deoarece determină uterul să se contracte. Oxitocina atinge cel mai înalt nivel la întuneric. De aceea travaliul începe adesea în mijlocul nopții. Oxitocina crește treptat pe parcursul travaliului și atinge cel mai înalt nivel în momentul în care se nasc copiii și contribuie la acest sentiment de euforie și receptivitate pe care îl simt proaspetele mămici. În prima etapă a travaliului, organismul trebuie să creeze cât mai multă oxitocină. Este important să creați un mediu în care să vă simțiți relaxată și în siguranță. Evitați prezența persoanelor care vă stresează foarte tare pentru că poate suprima oxitocina. Petreceți-vă timpul cu oameni care vă fac să vă relaxați și să vă destindeți, să vă distrați și să râdeți. În primele etape ale travaliului ar trebui ca dumneavoastră și partenerul să vă simțiți conectați, să vă facă masaj, poate un masaj al mâinilor sau al picioarelor sau orice altceva care să vă amintească de dragostea voastră. Fie că doriți să vă uitați la albumul de nuntă, la fotografiile din vacanță sau ziua preferată, acest lucru vă ajută să vă simțiți conectați. Dacă aveți o melodie specială, ascultați-o pentru că vă va ajuta să vă relaxați, să vă simțiți conectați, iar oxitocina va crește. Adrenalina și noradrenalina sunt eliberate când ne simțim stresați, iar adrenalina crește, oxitocina scade. Acest lucru se datorează faptului că, cu ani în urmă, când nășteam în sălbăticie, dacă eram în travaliu și brusc nu ne aflam într-un mediu sigur, adrenalina noastră creștea, ducând la oprirea travaliului până la găsirea unui loc mai sigur pentru a naște copilul. Vă încurajăm să rămâneți acasă cât se poate de mult în primele etape ale travaliului, pentru că mediul de acasă vă relaxează cel mai mult, făcând oxitocina să crească treptat. S-ar putea să fiți acasă, să vă simțiți foarte bine și să credeți că este timpul să mergeți la centrul de evaluare al maternității pentru a fi evaluată. Și ajungeți acolo sau mergeți la spital și sunteți prinsă în trafic. Sunteți stresată, adrenalina crește, oxitocina scade, iar contracțiile se opresc, ceea ce e normal. Dorim să vă aducem rapid în acel loc în care vă simțiți relaxată pentru a permite oxitocinei să crească și contracțiilor să pornească. Beta-endorfinele sunt eliberate în perioadele de stres și au un efect cumulativ. Pe măsură ce oxitocina crește în timpul travaliului, endorfinele îi urmează exemplul. Dacă vă uitați la ceva de genul One Born Every Minute și vedeți femei în travaliu, vă gândiți, nu pot face față la atâta durere, dar ceea ce au ele în corp, prin ceea ce trece corpul lor, ceea ce dumneavoastră nu aveți când vă uitați la televizor, sunt aceste beta-endorfine care le circulă prin corp. Veți descoperi că atunci când intrați în travaliu, puteți face față la mult mai mult disconfort decât credeți că puteți. Beta-endorfinele vă dau senzația de putere. Înainte de nașterea bebelușului, treceți printr-o perioadă de acalmie numită tranziție, după care adrenalina crește iar. Acest lucru vă oferă un plus de energie și vigilență pentru a aduce pe lume copilul și o conștientizare mai mare a împrejurimilor în vederea nașterii. E posibil ca explozia de adrenalină să vă facă să doriți să vă ridicați în poziție verticală. Urmați semnalele corpului, instinctele naturale pentru a vă simți confortabil. După ce nașteți, adrenalina scade brusc și acest lucru vă poate face să tremurați sau să vă fie frig, așa că trebuie să fiți conștientă de acest lucru.
Oxitocina continuă să joace un rol important și după nașterea copilului. Aceasta face ca uterul să continue să se contracte, permițând separarea placentei de uter și expulzarea placentei și a membranelor. Așadar, oxitocina joacă un rol important în tranziția către maternitate, ajută la sentimentul de altruism și de conectare cu copilul dumneavoastră. După naștere, prolactina crește brusc, ajutând la alăptare și la stabilirea legăturii cu copilul, sentimentul unei mame care ar face orice pentru a-și proteja bebelușul.